Bună și bine ați venit la un nou videoclip. Astăzi vom gusta niște chestii de-astea care nu le-am gustat niciodată. Da. Știți astea care sunt virale pe TikTok? Un fel de brânză. Dacă știți pe Maria Carapa, nu Maria Carapa, fetele astea după TikTok mănâncă o brânză de asta. Și acum o să le gustăm și noi. Mi-am luat niște mări de asta uscat și încă o brânză de asta. De bebeluși, dar... De bebe. Nu știu dacă e de bebeluș, dar Și că e prima vreau să gust asta. Toate astea de la Kaufland. Le găsiți. Da. Da, le găsiți Astea au fost la reducere 6 lei, astea cât? erau 5 lei. 5 lei și ăsta 4 lei. Cred. Da, 4 lei 6 sau 3 lei, lei. 5 lei, 4 lei. 4 lei. Da, sau nu, 3 ăsta a lei. fost mai scump, a fost 8 lei. Da, a fost mai multe. Da. Ai putut, wow. Ia-ți pe mine. Ce miroase, asuc din ele așa. Miroase a compot de mele. Da, așa ceva, da. Compot de mele, compot de niște. Uitați ce fel arată. Uitați. Ia. Bune, dulci. O să dăm și o noapte. Are gust amar. Zici că e gumă. Adevărat. Îmi plac. Îi dau Îi dau un 8. 8,25. Eu 8,10. 8,5. Ok. Nu-mi plac așa Acum mult. vreau să gust și asta. Pentru că nu știu cum are gustul. Nu așa se rupe. Uite așa. E ce simplu. Vezi? Nu. E ca ceva. Uitați. Uite. Cum se rupe. Ce bună-i. Uitați cum arată. Uitați ce Foarte bună. Eu dau, nu știu, 10. O să Ce la fel. 10,20. Dacă auziți le dau gălăgesc de 10 la din câini. 10. Da. Noi avem în curtea noastră 8 câini. 8 copii. Și acum... Și brânza virală. Da. Da. După aia, după videoclip, o să mănânc toată brânza să fie prea bună. Ia. Ai reușit. Da. Sunt fix câte 3, stai. Stai, mai întâi desfacem una, să vedem cum arată. Una. Da. Din câte știu, trebuie să desfac ăsta. Da, Evident. și eu din câte știu, Are se zice pe ceară. TikTok că e foarte bună această brânză. Da, așteptăm să deschidem, să vedem cum arată, după aia să mai deschidem. Da. Să vedem. Căci că sunt bune și am văzut. Tată, are aici o Deci eu când săgeată. vedeam pe TikTok, nu mai puteam de poftă, dar nu știam dacă să o cumpăr sau nu, pentru că am să nu dau bani degeaba, dar când am văzut că s-a reducere. Din câte știu asta, roșiți că este ceară și de aici trebuie să... Uite! O scoți, nu? Deci că... Așa! Uitați! Ce fain! Și acum, așa. Și răsuci. Și zici că e gumă! Vrei să încerci și tu? Na. Așa, și apoi faci așa. Și zici că e gumă. Da. Îți Ca gumă scoți din aia, ceara. știi? Nu știu, dacă vreau să gust din ceara asta, nu știu. Nu știu. Ia gustă! Nu, că după aia dacă fac ceva, nu știu. Nu să o gust. Aia, uleu, zboară aici. Ce fainele. Wow, cum arată. Am altă bucătură cam mare. Ia. Vă zic din stan, nu e bună. 3,2. 3,1. Nu-mi place. Mi dau tot la fel, un 3, așa. Nu e prea. Nu-mi place. Zice că e brânză din aia muceghită, știi? N-am mâncat niciodată Adevărat. brânză mucegăită. Nu e bună. Eu am mâncat brânză mucegăită. Nu-mi place. Adică din aia, de la pizza. Da. Ia. Nu e așa de bună, dar... Tu cine tot ai? Tot un 3. Mai iau un măr ăsta.
cele mai bune a fost asta. Da, asta a fost cea mai bună și... E TikTok-ul plin de că această bună bluză bluza e asta. bună. Și Nu vă zice că e recomand. bună, dar nu e bună deloc. Da, nu vă recomand deloc. Dar blunza asta e cea mai bună și cu aceste mere uscate. Da. Cam acestea au fost piesele care le-am gustat noi acum. Da. Ne vă spunem pa, pa, vă pupăm și vă iubim mult și astăzi este 1 iunie și vă urăm la mulți ani tuturor copiilor. La mulți ani! Pa! La mulți ani!